E o nebunie de-a mea, o să continue până la urmă. YouTube va rula pe acest Pentium 3. Hei, salutare! Aș vrea să vă prezint un proiect la care am început să lucrez, și anume un Pentium 3 pus pe această minunată bucată de bambus. Și aș vrea să navigăm pe internet cu acest procesor din anii 2000. Procesorul este un Pentium 3 la 1,4 GHz cu 512 kg Level 2 cache. Acesta este cel mai puternic procesor Pentium 3 creat vreodată. Este destul de popular în comunitatea retro, mai puternic decât primele Pentium 4. RAM-ul o să avem 512 S de RAM la 133 de MHz, un hard disk de 80 de GB, ID, bineînțeles, un DVD writer murdar și pentru placă video vom folosi GeForce 4 MX 440. O să instalez un sistem de operare modern, actualizat, sigur, care a apărut anul trecut. Este un sistem de operare bazat pe Linux. Îi spune Antix. O să instalăm browsing, text editing, joculețe. Sunt curios dacă merge să instalăm Steam. Sunt curios dacă merge să rulăm anumite jocuri de pe GOG, Good Old Games. Poate instalăm și Netflix. Dacă merge, de ce nu? Am revenit după un timp la acest proiect. Spun am revenit deoarece am încercat să fac ce mi-am propus, însă am întâmpinat anumite dificultăți. În mare problema era de la Nvidia, deoarece nu găsesc drivere pentru acel GeForce 4 pe care l-aveam pentru acest Linux și am instalat un Radeon 9250, 512 MB, procesor la 1,4, perfect. Cum ziceam, un sistem de operare modern, cu toate update-urile de securitate la zi, deci putem intra pe internet fără nicio problemă. Ok, s-a încărcat desktop-ul, acum vom instala. Regular install using the entire disk, acesta este discul. Putem selecta dacă dorim să instalăm pe mai puțin spațiu. Avem opțiunea să encriptăm absolut toate datele care sunt pe acest hard disk. Un lucru frumos la acest installer este că el se instalează în timp ce noi alegem diversele opțiuni. Bineînțeles că o să dureze foarte mult până se copiază. După lungi așteptări, ne apropiem de sfârșitul instalării. Ok, super. Rebootăm sistemul. Am scos DVD-ul, s-a făcut liniște. Haideți să vedem ce avem aici. Yay, s-a instalat bine. Aici putem să alegem mai multe setări. Momentan dorim doar să intrăm în sistemul de operare. Gata, am intrat în sistemul de operare. Avem și data corectă și ora. Acum urmează o mică prezentare a sistemului de operare. A few moments later. Acum copiez câteva fișiere, câteva imagini, câteva videouri, câteva fișiere audio pe calculator ca să văd cum funcționează. Din nefericire, acest sistem de operare nu mi-arată cât timp mai este până când se copiază. Ok, cam aceasta despre sistemul de operare. Acum să vedem dacă putem să-l folosim. Am instalat Palm-ul. Deci dacă putem să intrăm pe internet, vreau să văd ce se mai întâmplă în lumea calculatoarelor retro. Bineînțeles că nu există așa ceva.
Wow! Mai retro decât mă așteptam. De când am ajuns în anul 2000, nu mă mai uit la știri din prezent. Aoleu, Nvidia RTX 2050. Și eu credeam că eu m-am întors în trecut. Mulțumim, Nvidia. Aoleu, 2050. Ăștia nu mai au chipuri să facă plăci video și le scot pe ale alte vechi de la naftalină. Filmulețul este la 1280 cu 720. 720p. Da, nu e așa că arată frumos Necromanul ăsta? Superb. Diablo de Resurrected. Hai, sunt pe hardcore, în actul 4 pe Hell. Sunetul i-a rămas în urmă. Wow. Muzică. Muzica se aude bine. Nu am instalat niciun driver pentru placa de sunet, mi l-a instalat automat. Sunt curios dacă putem face browsing în timp ce ascultăm muzica. Ar fi opulență maximă. Din iulie 2010. Nu se carcă imaginea. Power consumption. Compară Pentium 4 cu Atom și vor să vadă power consumption. Păi vă spun eu, consumă foarte mult Pentium 4 comparat cu Atom. Dar, can it run YouTube? Se încarcă. Rezoluția momentană reclame. E calculator de 20 de ani, dar reclame tot se încarcă. Calitate măcar 480p. Da, merge cam până în 10 frame-uri. Îmi făcusem speranțe. Da, deci nu ne putem uita pe YouTube. Am uitat să mă uit la niște poze. Ce frumos toarce hard discul. It's like music for my ears, chicken soup for the soul. Yay, slideshow! Se încarcă bine. Deci la poze ne putem uita. Dar la YouTube, ba? Open with empty paint. Hai să dăm un blur de 10. Apply. Ca unul care folosesc editare foto destul de des, vă spun că se mișcă destul de bine. Haideți să facem grayscale. L-a făcut instant. Mai deschidem altă poză. Să aplicare pe defectul. Sharpen. Ok. Flip. Da, aceste operațiuni țin de procesor, nu de placa video. Acestea care țin de procesor se mișcă foarte, foarte, foarte bine. YouTube-ul are nevoie și de placa video. Hence, nu merge deloc bine. Așadar, am fost plăcut surprins de editarea foto. Haideți să vedem dacă merge jocul pe care l-am instalat. Am instalat un joc. Super Tux 2. Nu se încarcă. Da, din nefericire nu am avut succes cu rulatul unui joc.
O să încerc să-mi scriu memoriile. Povestea unui procesor trist. Acesta este titlul. Da, cu siguranță o să am succes și cu această carte. Bine, n-am avut succes cu niciuna până acum. Bine, nici n-am scris, dar și o să trebuiască să vedem și cât am cheltuit luna aceasta. Pe mâncare am dat 2000 de lei. Pe haine am dat 600 de lei. Pe băutură am dat 0 lei. La mașina de soare Evizia să-i schimb bujiile. Am dat 1300 de lei. Pe benzină am dat 600 de lei. Consumă mult, motor mare, opulență. La mall, să zicem de 10 ori mai puțin, 300 de lei. La cinema, 200 de lei. Am văzut multe filme. Pe calculator, 1200 de lei. Dar încerc să cumpăr o placă video. Vacanță 1, pas. Vacanță 2, pas. Că am cheltuit toți banii pe placa video. Mulțumim, Nvidia. Da. Ok. Acestea sunt cheltuielile împărțite pe tipul și locul unde am cheltuit. Așadar, după ce o să mă îmbogățesc de pe urma cărții despre procesorul trist, o să pot să-mi calculez finanțele în LibreOffice. Foarte frumos. Mulțumesc. A few moments later. Putem face oarecare browsing, putem citi știri, putem asculta muzică, la videoclipuri de pe calculator nu ne putem uita, se mișcă foarte încet. Pe YouTube nici atât, nu putem să ne uităm pe YouTube. Jocurile nu merg, Steam nu merge, Netflix nu există. Putem face text editing, putem face photo editing, am fost impresionat. E o nebunie de-a mea, o să continue, nu o să mă opresc aici, bineînțeles, acesta este doar începutul. Până la urmă, YouTube va rula pe acest Pentium 3.